Și spun de ce nu existam pe hartă. Dacă ne aducem aminte, înainte să începem programul Startup Nation în 2017, citeam împreună, și dumneavoastră sunteți de specialitate, statisticile și vedeam că atunci tinerii, numărul celor care doreau să devină antreprenori era aproape zero. Era aproape zero. Să vorbim și de da? 2,2 companii la 100 de locuitori IMM-uri în România, cea mai mică cifră din Europa. Atunci a fost nevoie de a veni cu un program special, cum este Startup Nation. Și acesta are ca esență, ca mesaj cel mai important, retrezirea, redeșteptarea spiritului antreprenorial. Și eu spun că lucrul acesta s-a întâmplat și că suntem pe țintă și că Startup Nation este o poveste de succes. Este un program de succes. Nu numai numărul celor care au aplicat arată această măsură, ci faptul că am citit de curând o cercetare sociologică care spunea că 6 din 10 tineri își doresc să devină antreprenori. Ceea ce înseamnă că am readus în discursul public, am readus în discuțiile între tineri ideea de a fi antreprenor, povestea de model, da, modelul antreprenorului. Cine este antreprenor? Cel care într-adevăr schimbă lucrurile, care își ia destinul, viața în propriile mâini și are curajul să se lupte pentru ideile lui și să producă schimbare. Lucrul acesta se întâmplă azi în România și eu spun că este începutul corect al creării acelui ecosistem de care avem nevoie. Și de aici trebuie să venim cu toate celelalte componente ale ecosistemului antreprenorial.